E un alt fel de cozonac. Îmi place de numai 21 de centimetri înălțime. Asta e. Dacă îl gustă mama, nu se mai dezlipește de el. Dacă respecti rețeta și nu ți se trimite ingredientele la tine în bucătărie, e divin, nu alta. Vei Costică, vei Constantine, dacă nu-l fac acum, nu mai fac niciodată. Crede-mă, ăsta o să ducă viral. Da, tătul meu o să dea like, share și subscribe. Crede-mă pe cuvânt. Nu mă crezi? Ei bine, ia că acum apasă oamenii și dau cu distribuire. Terminul cu prostile, ăsta îți duce viral. E cel mai șmecher cozonac, nu mai fi atâta din căpățânat. Da, am treabă cu Costică ăsta. De când o scos cartea, numai nebunia are în cap. Visează tot felul de șmecherii, tot felul de combinații, eu nu-l cred. Nu-l cred pe cuvânt că e numai gura de el. Dragi pofticioși, o fi gura de Costică. Dar câteodată trebuie să recunoaștem că le mai nimerești. Cum e rețeta asta de cozonac, că o fulecat și i-a plăcut până la urmă. Așa că ce să vă mai spun, ingredientele ce le-am aici în fața mea le găsiți acolo ca de obicei, plus în descriere, iar în cele ce urmează, hai să-ți arăt cum pregătesc un cozonac cu, să spunem, fructe confiate, uscate, deshidratate, de toate. Mai puțin chestia aia cu nucă, cu cacao, e un alt fel de cozonac. Hai să-ți arăt cum îl pregătesc. Pentru început, 4 ușoare de astea mici și ele mai mici care le găsești ca să-ți iasă număr de 4. Dacă n-ai de astea mici, pune 2 mai mari. N-ai 2 mai mari, pune 3 medii. Așa că eu am, o dat Dumnezeu și am și ouă mici și ouă mari, am de tăti. Uite, îi dau drumul aici într-o căniță de asta de sticlă ca să le poți vedea și tu, să le admiri, nu de alta. Pui o lecuțică de sare, nu mult, o vrăzdicuță de sare și deocamdată ieși și bați bine cu o furculeță într-o cană. Nimic complicat. Cum? Și zici, deși pun sare? Pun sare din două motive. Să se dizolve mai ușor albușul și doi, să-și păstreze culoarea, sau mai bine spus, să se intensifice culoarea de la gălbenuș. Da, o să aibă un portocaliu nemaipomenit. Mai amestec o leacă. Acum trebuie să fim un pic șmecher. Iau din amestecul ăsta de ouă și am să torn, uite cam așa, să rămână pentru uns cozonașe, să nu mai trebuiască să trec nou. Am să iau frumos 30 de grame de drojdii proaspăt. O fărmă leacă între dește. Am să pun și laptele, lăptic călduț, undeva până la vreo 37 de grade, cam așa. Îl pun peste. Îi pun și 2 linguri de ulei, așa, la ochi. Una, două. Și nu în ultimul rând, să nu uit să pui zahărul. 150 de grame de zahăr. I-am pus toți aici. Iei mixerul și dai bâz până când se dizolvă zahărul, să amesteci cu totul ca să-ți iasă omogen. Câteva momente mai încolo. Și nu eu zic că se face greu cozonacul. Deloc nu se face greu cozonacul. Mă rog, genul ăsta de cozonac. Dacă vrei pe la tradițional, că am vreo câteva rețete de cozonac, am și cozonac cu un ou, dacă îți veni să crezi. Am și un fel de cozonac cu o pască, da, e nemaipomenită. O cauți pe canalul meu și o să-ți placă din numai. Cum și faci acum? Ești curios? Ei bine, dai deoparte cana asta mare și aduci lângă tine un castronel, tot de sticlă dacă se poate, ca să vadă toată lumea cât de harnic ești. Ia-te așa. Și pui în el, ei bine, încep cu bunătățile. Și am aici caisi deshidratate. Uite, astea sunt. Ele vin fără sâmburi și sunt așa, în genul ăsta. Le-am tăiat la cuțit și le pun în bolul ăsta. Cum cât? Vreo 200 de grame. Că nu sunt multe. Dacă stai să te gândești, nu sunt multe. Dar o să și exact cum trebuie bunătatea asta de cozonac. Apoi am niște merișoare. Cum câte? Vreo 100 de grame de merișoare. Da, astea sunt dulci acrișoare. Le pun și peste aici. Mai am și stafide, vreo 100 de grame de stafide, de astea colosale, gigant. Pun aici. Și nu răde deloc, că mai am și niște coajă de lime confiat. Da, iact. Asta e dulce, e bună, e crocantă, are o nuanță nemaipomenit. O pun și pe asta. Mai am și niște șireșă, iact, tot și ghinerată. Pun aici tot frumos. Și acum fii atent să mergi măleacă prin Caraibe, la romul din Caraibe. Da, am aici o 20 de ml de rom de calitate, de Caraibe. Pun peste. Tot acum am să pun și esența de vanilie. O fiolă. Dacă nu ai, pune zahăr vanilat. Dacă nu ai nici zahăr vanilat, dă-i cu șmechereală, dă-i cu extract. Și aici să faci. Hai să iei frumos furculița și hai să amesteci, să ajungă din tătii peste tot. Ia ca așa. Să cunoască o leacă de rom, să cunoască o leacă de vanilie. Ei și le amesteci așa pe tăte, să fie îmboibate în alcool și o să mai crească aluatul nostru. Bun, drojdia se activează, confiatele le-am pus frumos cu rom și mai urmează, trecem la pasul următor. Hai să arăt și trebuie să faci. Acum, pofticioșilor, trecem la partea uscată. Mai exact, în acest bol de la Planetar, o să pun 600 de grame de făină. Făină pentru cozonac, că vorba aia, de sărbători ne dăm și noi mari cu făină de cozonac. Așa că, 600 de grame de făină. Stai liniștit, o să mai pun o leacă de făină.
Toate la timpul lor. Că vorba aia, dacă aluatul e prea moale, mai trebuie să pun. Știți voi, făina în zilele de azi e cam încăpățânată. Oricum, ai să-l vezi și ai să știi ce ai de făcut. Că vorba aia, nu mă urmărești degeaba de atâta timp. Așa că, ai pus făina, pune sarea. Câtă sare? Eu am să pun vreo 3-4 grame de sare. Ia ca așa. Tot acum am să pun în această făină și fulgi de migdale. Nu o să știi ce te-a lovit. Aia zic. I-am pus cât vreo 30 de grame de fulgi de migdale. După am să pun și coajă rasă de la o lămâie. Mă folosesc de pillerul ăsta special pentru că face coaja mai specială. Uite așa, fâșiuțe de astea. Obligatoriu lămâie bio. Dacă n-am spus, îți mai spun o dată. Să poți consuma și coaja. Acum iei o furculiță și dai așa cu o leacă din vârteală în castronul ăsta. Să te asiguri că a ajuns din tăti peste tot. Faci așa o gropiță și după ce ai făcut gropița, iei și pui în vârteala asta cu drojdi. O bagi aici. Toată o pui. Acum, dragilor, dacă ați ajuns până aici, luăm și punem untul. Da, unt la temperatura camerei, mai exact 70 de grame de unt, tocat în cubulețe. Îl pui frumos aici, iar după unt mai pui suplimentar niște coniac. Da, niște coniac, vreo 2 linguri mai exact. De ce? Că bunica zice așa, să crească frumos, să se rupe în pale, să fie pufos, numai bunătăți. Iar dacă îl bei sec, o să vezi tot ce o să-ți bunica mai repede, fără să te chinui cu cozonacul. Hai să punem coniacul și să lăsăm glumița deoparte, că mă urmărește și bunica. Ei bine, sper să ai planetar. Dacă n-ai planetar, nu te văd ghini, că trebuie să învârți la mână. Și trebuie să învârți o leacă. Vreo 20 de minute să-l frămânți, să iasă nete și să-ți răspundă la apel. Când apeși pe el, trebuie să facă înapoi uștiliuc. Nu-i bun uștiliuc, trebuie să facă hopa sus. Da, că nu mai am cuvinte, uștiliuc îi lua deja. Dau drumul frumos la planetar. După cum vezi, am mai tras lângă mine vreo 100 de grame de făină, că o să mai și nevoie, cu siguranță o să și nevoie. Hai să învârtim, să lăsăm vorba. Ia, așteptăm. 15 minute pe ceas, dăm cu învârteală. Să se desprindă de pe pereții vasului, că ăsta e răspunsul la el. Să faci așa o formă de vâs, o curăța pereții vasului și ăla e răspunsul că e gata aluatul. Da, durează 15 minute pe 6. Și nu uita, dacă e nevoie, pune făină cât e nevoie, ca să-ți iasă aluatul, exact cum ai să-l vezi, imediat și termin eu de făcut aluatul. Un pic mai târziu decât 3 minute. Și aia e, gata, au trecut cele 15 minute. Ce rămâne de făcut decât să scot afară aluatul și să vedeți și voi cum arată, cât e de elastic și care e răspunsul aluatului pentru șef Paul Constantin. Hai să-ți arăt. Să-l scot de aici, ia uite tu ce elastic e și gata, ăsta e. Ia uitați-l voi cum a ieșit. Exact așa trebuie să urmăriți și voi să vă iasă. Uitați, e fin, e exact ce trebuie, da? E puțin bulbucat de la migdale, dar când apeși pe el, trebuie să-și revină. Ăsta e răspunsul aluatului atunci când îl întrebi. Băi, ești gata? Și îl spune, da, sunt gata. Dacă nu-i gata, îl mai învârți. Drept urmare, bunătatea asta o pun înapoi de unde a venit, mai iau puțin ulei de floarea soarelui și pun așa ca o linguriță pe el. De ce pui ulei? E bine, ca să nu se usuce. Iau frumos și îl dau peste tot, îl lung așa bine cu ulei, după care îl acoperi. Iacă. Dacă cumva n-ai închis căldura până acum, e bine, iei acest aluat și îl pui pe radiator, îl pui pe calorifer și îl lași să crească. Măcar până își dublează volumul sau dacă nu, măcar 50 de minute. După care te apuci de treabă. Hai, să ne auzim când își dublează volumul sau peste 50 de minute. Trec repede pentru voi, ce mai atâta scofală? Mult mai târziu. Pam pararam, dragii mei, ia că tot trecut timpul. O crescut aluat. Hai să-ți arăt cum arată. E minunat, nu altă. Ia uite tu aici și biluță minunată de aluat. Și nu mai pomenit să crească așa de frumos. Dragi pofticioși, ce rămâne de făcut? Simplu ca bună ziua. N-ai mai văzut în viața ta ce combinație de cozonac o să facă șef Paul Constantin. Dau o coleacă de făină pe blat, că e mare tocător blatul meu. Ia ca așa. Și ce rămâne de făcut decât să scot bila asta de aluat, care a crescut foarte, foarte frumos, afară. Acum, dragilor, îi dau așa o formă dreptunghiulară și iau și o întind foaie. Foaie de, să zic, până într-un centimetru grosime. Dacă poți de jumătate de centimetru, e și mai bine. Dar eu zic până într-un centimetru, ești în parametri. Și iau și îl întind. Mai întorc o dată și îl întind din nou. Câteva momente mai încolo. Acum, pofticioșilor, că am întins aluatul, uitați și voi ce dreptunghi minunat am aici. Am să iau și am să pun fructele astea minunate, ce au stat la marinat într-un pic de rom și vanilie. Hai, le pun toate frumos aici. Iau și le distribui peste tot.
Uite așa, dăm să ajungă din toate peste tot. Acum, coajă de portocale în sirop de portocale. Un fel de dulceață din coajă de portocale bio. Se găsește de cumpărat pe la supermarket. Dacă nu aveți chef să faceți voi. Am să presar așa pe deasupra. Uite așa, apăsăm puțin pe el. Și acum, pofticioșilor, luăm și rulăm. Rulăm strâns ca să fie exact cum trebuie. Dacă ai ajuns până aici, ești fericit. Iei batonul ăsta minunat și partea asta unde s-a închis batonul, să-i zic baton, o pui orientată în jos. Strângi puțin să te asiguri că fructele astea s-au lipit totuși de aluat. Iei un cuțitaș și faci ca mine. Ia câte cuțitașul și începem. Ca la rețeta de cozonac cu o pască. Da, aici la recomandări sau cauți pe canalul meu. Un cozonac pască cum n-ai visat în viața ta. Hai, iau și tai. Ai văzut, am lăsat undeva la 10 cm aici pe capăt și acum vin cu cuțitul și despic tot aluatul ăsta în jumătate. Întorc cu fața în sus aluatul și încep să-l rulez spre interior. Ia ca așa. La fel fac și aici. Rulez spre interior. Nu-ți fă griji că sar din fructe pentru că la un moment dat le vei pune înapoi. Trage-l lângă tine și iau prima parte, adică asta, și o urc peste tăitură, apăs puțin, iau cea de-a doua parte și o urc peste. Ia ca așa. Așez înapoi fructele care au căzut și pregătești tava. Cu tava de data aceasta m-am pregătit. Am pus din hârtie de copt un înălțător, să nu care cumva să se ducă stânga-dreapta, să iasă greu din ea. Și am tapetat totul cu ulei și partea de jos, unde am pus tot hârtie de copt dată cu ulei, și pe hârtia de copt, la fel ulei. Luăm frumos cozonacul ăsta minunat și îi dăm drumul în tavă. Acum ce rămâne de făcut decât să-l las să crească? Da, ăsta e următorul pas ce trebuie să-l faci. Îl lași să crească până iese vreo 2-3 degete din tavă. Dar dacă e să mă iau după experiență, cu siguranță va ieși mai mult din tavă. De-aia am pus și înălțător. O să iasă un fel de panetone, dar n-are nicio treabă. E altceva. Un cozonac din fructe confiate. Nemaipomenit, nu de alta. Așa că am să-l las să crească, acoperit, evident că știți cu ce, cu un sac de ăsta menajer, și îl pun aici și îl las în treaba lui vreo 30 de minute. Să iasă vreo 2-3 degete în afara tăvii. Hai, revin către voi când e totul gata. Și momentul mult așteptat. Momentul în care vom duce acest cozonac la cuptor, dar nu înainte de a-l da cu ou pe deasupra. Adică acel ou salvat ce urmează a-l da pe cozonac. Ia fi atent aici. 3, 2, 1 și marea dezvăluire. Arată senzație, aș zice eu, și mă bucur acest lucru nespus. Acum iau frumos și am să un cozonacul, cu grijă să nu care cumva să stârnesc invidie printre confiatele astea ale mele. Și am să iau așa, doar am să tapez pe aici pe acolo, dar mă asigur că ajunge din nouț peste tot. Mamă ce bine arată! Mamă ce bine arată! Dacă cozonacul pasca am uns-o de 2 ori, cozonacul ăsta am să las o singură dată. S-a uns foarte bine și ceea ce trebuie. Acum, dragi pofticioși, spre deosebire de cozonacul pască, care am copt-o la 180 de grade, acoperită ce trebuie cu folia de aluminiu pentru că a durat o oră și jumătate până când s-a făcut acel cozonac, ei bine, de data aceasta am coborât temperatura la 175 de grade și sper eu cozonacul acesta să scot într-o oră și 20 de minute. Sau poate mai puțin, cine știe. Așa că, dragi pofticioși, am plecat cu el și ne auzim când e gata. Da, 175 de grade, din nou pe rândul de jos, pentru că va fi suficient de înalt și dacă e aproape de grătarul de sus, se rumenește prea repede și iar trebuie să-l protejez. Așa că pe rândul de jos am plecat. Am plecat și ne auzim curând. Un pic mai târziu decât 3 minute. Și iată, dragii mei pofticioși, ce minunăție de cozonac. Nu o să-ți vină să crezi, nu alta, că nici mie nu mi-a venit să cred. Uite și tu ce bine a lucrat înălțătorul ăsta de hârtie de copt. Da, și acum ce vreau să-ți arăt? Să-ți arăt înălțimea acestui cozonac. O să-ți placă de numai. Vorba aia, sunt inginer, n-am metru croitor, am ruletă de asta gospodărească de inginer. Ia, îl pun așa frumos, pun o liniuță. Cam cât are? 20 de centimetri. Eu zic că edită mai cozonacul. A crescut foarte frumos și sunt foarte mulțumit de cum a ieșit. Acum ce mai rămâne de făcut decât cu ajutorul lui Dumnezeu să pot să-l scot din tavă, fără probleme, și sper eu să nu se lase. Să fie exact așa cum trebuie, că vorba aia, am muncit o leacă la el și ar fi păcat. Pun așa pe un grătar, pun pe o parte așa
Și am scos. Și de grabă îl întorc să nu se rup. Dacă făceam așa și cu pasca cozonacu, era șmecherie. Ia uite tu ce a ieșit aici. Dragii mei pofticioși, ce rămâne de făcut decât să-l las să se răcorească și știu că sunteți doriți la fel ca și mine să-l savurați. Am să presar pe deasupra o leacă de zahăr pudră cu vanilie ca să prinde așa o leacă de contrast. Dau așa o leacă pe deasupra și asta e domnule. Și să mai la deal la vale. Dragii mei pofticioși, din nou, răbdarea nu e pentru mine. Trebuie să-l tai numai decât că vorba aia mi-e poftă și vreau să vedeți și voi cum arată. Acum la cald, că după aia parcă nu mai are sens. Ce să mai zic? Îmi place de numai 21 de centimetri înălțime. Asta e. A crescut super mișto. Din prima, fără prea multe pretenții, fără prea multe bătăi de cap. Hai să-l tai. De data asta am să-l tai în jumătate. Să vedem dacă e ce trebuie sau nu. De aici încep. Și gata? Sunteți pregătiți de ce urmează? Hai! 3, 2, 1 și... Ia fi atent. Ia fi atent aici. Ce să mai zic, ce să mai spun, e nemaipomenit. E ceea ce trebuie. E ca un fel de panetone. Îmi place de numă. E exact cum trebuie. Moale, pufos, nemaipomenit. Ce rămâne de făcut decât să tai și o bucată din el și să vedem dacă e ce trebuie sau nu. Ia să tai de aici o felie generoasă. Și da, dragii mei, ce să vă mai zic. Ia uite. Uite. E pufos de numă. Iau și o bucată. Hai să văd ce a ieșit aici, dacă e ce trebuie sau nu. Mamă. Văd. Mamă cum e. Măiculiță e. E divin, nu alta. Cum miroase. Cum s-a făcut. Ce culoare frumoasă are. Da, are pe interior gropriță, dar n-am ce să-i fac. S-a format. N-am putut să văd interiorul. Dar oricum, crede-mă pe cuvânt, e senzațional. Dacă îl gustă mama, nu se mai dezlipește de el. Mai la bune. Din calea afară de gustos, nu alta. Mamă. Așa că, dragii mei, ce să vă mai zic? Vă mulțumesc că sunteți alături de mine ca de fiecare dată, că vă plac rețetele mele, că îmi dați cu like, cu share, cu comentarii, că mă apreciați pe pagina de Facebook, că mă urmăriți pe TikTok și Instagram, că îmi dați cu abonare pe canalul meu de YouTube și mai nou că mă vizitați pe chefpaulconstantin.ro, acolo unde rețetele precum aceasta sunt trecute pas cu pas cu ingrediente, cum de preparare, să știi ce e de făcut să-ți iasă ceea ce trebuie. Iar până data viitoare, când ne vor vedea cu o nouă rețetă super delicioasă, rămâi fă-mi amintiri mereu pofficios cu gândul la bunătatea asta de cozonac. Eu te-am pupat, te-am îmbrățișat, să ne auzim fericiți, sănătoși și bine dispuși data viitoare. Pa, pa și toate cele bune! Bună cartea, bun și cozonacul. Un deliciu, nu alta.